Irina și bun venit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom face colecția mea de slime. Nu prea mai am ce să vă zic, așa că haideți să începem. Vom începe cu cele cumpărate. Pink slime. Au, e picios. Da. Da? Este foarte drăguț. Da? Băgăm la loc. Nu o să vă mai dau atâtea de multe detalii pentru că n-are rost, pierdem timpul. Kiwi... Mamă, deci mereu mă încurc. Îmi place mult acel slime. Pepene slime. Pepene roșu slime pentru că există și pepene galben, dar mai rare ori. Este foarte, foarte plăcut la atingere, dar nu prea se întinde așa bine ca acela. Da. Ce-are mami aici? Ce-are mama aici? Un obosit! Băi, iubita mea! Băi, un obosit! Un obosit! Gol! Lăsăm să doarmă. Revenim la slime-urile noastre. Acum trecem la cele făcute de mine, normal. Mai aici un strawberry slime, micuț. Știu că sunt pe grabă. Este 12 noaptea și eu filmez. Și mi-e somn. Și Tașa este obosită. Cățel. Așa. V-am mai prezentat-o. În caz că sunteți noi pe canal. Foarte, foarte moale acesta. Acesta este Uria Slime sau Blueberry Slime sau Blue Slime. Are foarte multe denumiri. Îmi place așa mult. Sau Creme Slime, că îmi place foarte mult pentru că este cremos, așa. Cremos. Următorul. Acesta este, cum să-i dau numele, nu știu. Habar n-am. Puneți voi un nume în comentarii. Are foarte multe frunze. Sau sclipici. Așa. Și este transparent cu frunze. Următorul este acest slime care este foarte, foarte plăcut. Îl ador. Da. Bun. Și trecem la ultimul slime. Nu îl voi scoate pe tot pentru că este foarte greu să-l bag la loc. Este galben, cum se și vede, și are frunze. Dar mai este, după cum puteți vedea. O să vă arăt imediat, după ce bag bucățica. Prea greu se bagă. Este exact ca acesta, numai că este altă culoare și da. Vedeți? Este mult mai mult. Se lipește de mâini. Pentru că este lipici slime, dar eu i-am dat numele Gold Slime pentru că este auriu. Și deci mereu mi se întâmplă asta. Da. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să distribuiți mai departe, să vadă și prietenii voștri și să dați un share pe Facebook la Irina Gibea și pe Musical.ly. Like!